Dani și bine v-am găsit. Salutare tuturor, Dani și bine v-am găsit la un nou episod din seria noastră de Minecraft Survival. După cum știți, am rămas acolo în Nether. Aici, de fapt, în Nether. Au. Eu am puțin de mici, mare. Ia pe aici, superci. Eu am luat. Tu de ce n-ai luat? Am luat o grămadă. Eu am 19 lapis. Și 32 de bucăți de astea. Ai grijă că aici este foarte multă lavă, Andrei. Este la mur, acolo sus la... Ce e aici, lapis? Quartz. Quartzul Bă, meu. câte... Dar vreau și o level. Am făcut level 17. Răule, ăsta e al meu. Am zis. Eu am level 5, aproape fac 6. Am făcut 6. Am făcut 18. Ia ciuperci, uite ce e aici. Am luat o grămadă. Nu vezi și aici? Ok. Câte am eu? 6 roșii și 4 Eu am 3 negre de lemaro și 2 de la corulate. Oh, eu. Nu! Vezi lavă! Am văzut-o. Mi s-a părut că cazi în lavă. Uite, nu ne trebuie de asta. Pământ de ăsta cu suflete care arată pe el. Nu. De ce? Ce faci cu el? Știam că poți să plantezi și nu știu ce pe el. Nu, uite aici, Nether Forest-ul am ajuns. Aici am vrut să pun un lemn general, dar na. Hai să spargem. Nu, dai că fac eu. Hai, te Hai. las pe tine. Hai, fă. Ia fă tu. Dar, de cap. Am uitat orții. Nu ne trebuie neapărat, am eu un film de stil. Ai? Da. Primul cufăr, pe aici, pe unde sunt eu. Hai. Stai, așteaptă. Primul cufăr. Hai, Andrei. Pe tine te aștept. Hai, Zonca. Eu deschid pentru că eu primez. Ce deschizi? Armură Eu de... vreau și eu să văd. Armură de diamond de cal. Ia? Era, am luat-o eu. Ia vreau să văd. E numai. Ai grijă aici, nu băga viteză, Andrei. De ce mai încet? Nimic. Era un chestplate, armură de cal. Așteaptă-mă. Stai, nu veni, cu viteză. Că aici ai căzătură mare, vino încoa. Mă parașutez. Nu, cu ce te parașutezi? Vino încoa să mai căutăm Cu încoace. sabie. Dacă aici ai înfundătură, hai că nu e. Un alt cufăr. Lasă-mă sabie pe de mine diamond. să iau. Că tu ai... Alt cufăr. Lasă-mă O sabie pe mine. de... Tot așa, uite aici, vezi că sunt două cufere. E una acolo, una aici. Ia tu, ce prinzi? Încă una aici. Da, Două saddle-uri. Să mai luăm saddle-urile astea? da, să facem cai mulți. De gold. Ai grijă că acolo e căzătura. Bă, dar sunt multe chesturi. Nu glumă. Nu-mi las Am mai găsit aici. Două diamante. Dar oricum nu prea ne trebuie diamante, că avem multiplicare. Uite aici încă unul. Mamă, dar sunt la chesturi aici, nu glumă. Da, așteaptă-mă. Dar știi ce îmi pare bine rău? Unde te duci? Vrei armură de iron? Da, nu. Ia, bă. Unde ești? Mamă, dar știu că e altă armură de diamond și pentru tine. Unde ești? Uite-mă aici. Am găsit două armuri de diamond. Hai, Bă, dar așteaptă-mă. hai, vină cu că o grămadă de chesturi. Tu iau pe partea asta. Ba nu. Ăla l-am luat deja. Dar vină cu că mai sunt multe. Unde? Aici m-am uitat, aici dacă mai ai loc în inventory să iei saddle. Da? Eu uite cât loc am. Nu pot să văd dacă tu ești pe departe de mine. Eu mai Ce de ce în chestul ăsta? Gold. Vreau goldul. am mai zis un chest aici în capăt. Ăsta l-ai luat. Ăsta. Aaaa. Aici e un saddle și saddle armură de cal de fier și de gold. Dă-mi mie pe aia de fier. Vino încoace, o să vezi. Păi Eu am de aia de fier. ți-am luat eu de diamond. Mi-ai luat de diamond? Da.
Ia vină cu ce să nu dai. Nu, vină ca unde ești la mine. Vină ca acasă să dau. Hai. Că am găsit 2 diamond. Pune în cestul ăla. Tu știi că se poate și să găsești de emerald, parcă? Dar nu cred că a fost adăugat aici. Sau a fost? Da, nu cred. O să-mi Stai, ai grijă aici, da? Da. O să-mi pun la colț de pe aștept. Cum face pisica mea, dacă vă uitați. Nu se face reclamă. Am găsit și 6 diamante, se pare. 6 diamanți. Andrei, ești pe aici? Dă-te de acolo. Vezi că intri în foc. Am găsit ceva. Ia, sparge asta de sus. Din capul meu. Stop here, nu te mișca. Lasă-mă pe mine. Vezi aici, am găsit... Știu What? dălea care îmi plac de plantat. What? Da, poți să le plantezi și poți să faci pățiuni. Ce blocurile alea de sub ele? Dălea cu suflete. Ba, nu e adevărat. Ba da. Ia semințele astea. Ia semințele. Uite, sunt toți solți de suflete. La tine arată ca de alte suflete? Da, ia la tine cum La arată. mine arată, uite. Da, că tu ai altfel. Uite cum am eu. Nu știu, vere, hai. Sparge acolo. Ia semințele astea că sunt bune și să Ia-le le tu, plantăm. că oricum o să le plantăm la noi. O, mai sunt de Sunt de plin. plin. Vine repede. Ia și tu blocuri Eu de m-am alea. găsit și eu pe Ia acolo. blocuri de alea. Nu iau. Ia-le, mă. Că pe ce le plantăm? Grimbus mai lung, mai găsim, îți dai seama. Deci, mamă, dar cum ne întoarcem, Andrei? Mai ții minte drumul? Întoarcere? Nu mai țin. Păi, ca un nasol. Spawner aici. Nu caci. Unde ești? Sus. Nu știu. Uite. Adică pe niște scări și afară undeva. Vino încoace pe mine. Poate mai găsim cu fere. Mai găsit unul. 2 bucăți de obsidian, armură de cal de fier. Da, chiar sunt multe chesturi aici, dar știi ce mă dezamăgește? Eu vreau de la name tag și... Name tag? Da, ca să-mi pun nume. Da, și eu aș vrea Dar cum se și face Nicovala aia? easy cu fier. De ce nu facem? Că îi trebuie mult fier. Trebuie mult puțin. Ba, nu trebuie câteva blocuri. Tu stai acolo că aici e multă lava, ai grijă. O să iau sosendul ăsta. De ce e asta? Uite, gravel. Nu, la că nu mi trebuie, n-avem ce face. S-a dus tot aia. Du-te de acolo, ai grijă că acum văd că... Uite, am spart un bloc și a căzut tot Du-te de aia. acolo că știi că poate ți nebunești telefon și te duci. De unde n-am întors? What, mai e una. Uite, mai e unul. Ăla am văzut, dar mi se pare că e același. Nu are cum, frate. Tu stai cu shift-ul dacă vin cu da? Ai grijă. Că nu vreau să pici. Eu stau cu shift-ul, de-abia merg. Stai așa că fac eu o punte mai Și groază. plus că nu poți, n-ai cum să cazi. Ba da, hai, stai, nu te mișca, că e gravel. Ai pus și tu grevă. Nu eu am pus. Fac o punte mai groasă așa, da. Ai grijă să nu cazi. Nu cazi. Iau doar pe aici, pe astea 2. Plus că nu mă lasă, uite, să cad. Dacă ești cu shift-ul, da, ai grijă. Gata. Dacă fac eu onoarele. Nu mai trebuie să săpăm acum, să ieși încet. Bag-te. Am găsit deja un Stai, chest. mă, aștept. Eu vreau să-l deschid. Armură de cal. Dă-mi goldul. E gold acolo, vezi el. Mi se pare pe aici Goldul meu, fost, goldul meu, mă. goldul meu. N-am fost. Ba da, O armură de gold. am fost pe aici. Am luat armură de gold. Ce faci, mă, cu atâta armură de gold, bunule? Bă, dar am fost pe aici. Am eu treabă, n-am fost. Unde ești? Am mai fost pe aici, zic eu. Și nu... Bă, unde mergem? Da, am mai fost pe aici. Știu locul. Păi da, Uite, și eu. uite, pe aici am ieșit. Pe unde ne întoarcem? Că trebuie să ne întoarcem acasă, am luat tot ce ne trebuie. Pe unde ne întoarcem? Știu că am fost pe... Uite, pe o margine de asta așa. Vino după mine. Dacă nu facem ar portal.
Dar să ne-l dea altundeva. Vino cu căsătorul, că vino după mine, că am luat pe aici. Pe aici am venit, vino cu. Că am găsit pe unde am venit. Vii după mine? Stai. Că tu bagi nitro. Hai, da, sunt chesturile goale unde a fost noi. Hai. Unde am rupt. Stop here, nu te mișca de acolo. Aici e căzătura. Da, și apoi ne-am întors. Ne-am luat pe altundeva, pe aici, pe undeva. Dar știu că e zona asta în care am fost. Știu. Unde? Eu știu pe unde am ieșit. Uite, vezi un geam pe aici, că trebuie să fie un geam de ăsta cu fără de astea. Uite-l, da. Ai. Scuze. Mort. Au. Hai, vină pe aici, dar ai grijă să nu cazi. Să am grijă când ăsta meu... Am la foc! Are you for fucking kidding me? Ard în flăcări pentru tine. Bine că ai armură. Hai mă, vină cu a. Andrei, ard în flăcări pentru tine. Stai. Da, noi vom pune pauză până ne ducem noi acasă. Da. Ba de fapt, cam atât cu acest episod. Eu am fost Dani și noi ne vom revedea data viitoare. Pa!